Salutare și bine v-am găsit! Numele meu este Radu, iar în minutele ce urmează voi face un review și unboxing la expresorul Philips Latego seria 3200, mai exact 3241/50. Am decis să fac acest lucru deoarece înainte de cumpărarea expresorului am căutat review-uri și unboxing-uri pe internet, iar despre acest produs nu am găsit absolut nimic în limba română, așa că m-am decis să o fac eu. Așadar, voi începe prin unboxing, urmat de instalare și setările înainte de utilizare. Să vedem acum ce vin în aceste cutii. Maculatură, grătarul pentru scurgere din inox, o linguriță pentru dozaj, și ulei pentru lubrifiere, iar în această pliculeț o bandă pentru testarea pH-ului, a durității apei. În această cutie este filtrul AquaClean, acest filtru va veni montat în interiorul rezervorului de apă pentru a purifica apa cât mai mult și a evita depunerile pe termen lung. Protejează expresorul de depunere de calcar și reduce nevoia de decalcifiere. Iar aici avem dispenserul pentru lapte, noua inovație de la Philips pentru a prepara cappuccino și latte macchiato într-un mod cât mai curat și mai ușor. Ce urmează voi configura expresorul pentru prima utilizare, iar pentru început voi lua rezervorul de apă și îl voi umple până la indicatorul maxim. Nu știu dacă se observă,
Aici este o linie care indică nivelul maxim de apă. Voi pune rezervorul înapoi în aparat. Pentru prima utilizare este necesar să facem acest lucru, deoarece trebuie curățată toată instalația. O să așez un vas pentru apa care va circula prin tot sistemul și îl va curăța. Voi pune boabe de cafea. Acesta este un espresor cu o râșniță ceramică foarte durabilă. Se pornește aparatul, eu l-am băgat deja în priză, iar toate LED-urile de la diferitele tipuri de băuturi vor începe să clipească, arătându-ne că aparatul se încălzește. Acest proces va dura puțin, după care aparatul începe plătirea prin duza pentru apă fierbinte. Este un proces destul de zgomotos, având în vedere că este prima dată când este trasă apa, să zic așa, prin instalațiile acestui espresor. Iar acum urmează să testăm duritatea apei și setarea durității apei pentru espresor. Am primit această bandă în pachet împreună cu alte accesorii. Voi lua această bandă și o voi scufunda în apa de la robinet timp de o secundă. Așa arată. Sper că se vede ok. Iar pe banda noastră aproximativ 2 pătrățele s-au făcut roșii. Iar ce urmează, în momentul de față, va trebui să opresc espresorul. Acum voi face instalarea sistemului LateGo, a dispenserului de lapte. Este unul foarte simplu. Pur și simplu se scoate dispenserul din suport, rezervorul de lapte, capacul, voi dezlipi această folie care este bună de marketing și atât. Voi împăzi rezervorul cât și suportul acestuia, pentru că prin această duză va curge laptele și acestea trebuie să fie curate în momentul utilizării. Sistemul se asamblează foarte ușor, se introduce pur și simplu rezervorul în suport până se aude un click. Acest buton micuț de aici ne permite pentru a bloca și a debloca dispenserul. Se atârnă pur și simplu pe espresor. E un sistem foarte simplu și foarte ușor de utilizat, foarte ușor de curățat.
voi așeza o ceașcă sub buza de cafea. Foarte simplu, buza se poate trage în jos în funcție cât de mare sau mică este cana pe care o folosim pentru a prepara cafea. Pornesc espresorul. LED-urile fiecărui buton vor începe să pulpăie, dându-ne de înțeles că aparatul se încălzește. Iar în momentul în care va fi încălzit, toate butoanele vor rămâne aprinse. Sunt 5 moduri de preparare a cafelei: espresso, cafea lungă, americano, cappuccino și latte macchiato, iar ultimul este butonul pentru apă, butonul Aqua Clean, de curățare espresorului și de calcifiere, de setarea intensității cafelei, a dimensiunii cafelei, a mărimii și a mărimii spumei. Toate butoanele sunt aprinse, înseamnă că espresorul este gata de utilizare. Dacă apăsăm o dată, se prepară un espresso, de 2 ori se prepară 2 cafele. La fel pentru celelalte butoane, coffee și americano. Aici avem intensitatea cafelei pe care dorim să o avem, iar butonul de alături este de dimensiunea ei. Mai exact câți mililitri de cafea. Nu știm exact, doar că avem un buton care ne indică cât de scurtă sau de lungă să fie cafeaua. Vom da la o intensitate a cafelei minimă și așa se prepară prima cafea. Râșnița începe să macine cafeaua, este o râșniță din ceramică foarte rezistentă. Iar acum urmează să fie preparată prima cafea în noul espresor de la Philips Latte Go. După cum vedeți, a fost preparată o cafea scurtă, de genul a unei cafele ristretto. În momentul ce urmează voi prezenta prepararea unei cafele Latte Go, mai exact a unei latte macchiato. Pe dispenserul de lapte nu se vede foarte bine din cauza imprimării. Acum se vede mai bine. Se vede imprimat pe aceasta tipurile de cafea și până unde trebuie adăugat lapte pentru fiecare tip de cafea. Voi pune dispenserul la loc. Și voi adăuga lapte rece până la linia pentru latte macchiato. Exact aici. În capacul espresorului. Și adaug un pahar pentru prepararea latte macchiato. Intensitatea cafelei am setat la maxim. Tot ce urmează să fac este să apăs butonul play.
Așadar, așa arată primul latte macchiato făcut cu espresorul Philips Latte Go seria 3200.